Dragi prieteni, astăzi sunt onorat să vă informez că compania Carlean a fost invitată la Gala Business-ului Moldovenesc, unde am fost premiați cu înalte distincții, premiul Zeița Calității, o recunoștință pentru calitatea înaltă pe care vă oferim vouă și marca comercială a anului, marca social responsabilă. Ce ține de o recunoaștere a contribuției sistematice la promovarea alimentației sănătoase în beneficiu și prosperitatea societății noastre. Și aceasta datorită vouă, cei care zi de zi veniți în magazinele noastre, vă asigurați cu cel mai natural produs din carne și vă mulțumim pentru aceasta. Această apreciere ne încurajează să mergem înainte, să fim și mai buni, să facem și mai bune produse pentru dumneavoastră, dragi consumatori. Vă mulțumim!